Salutare oameni buni și bine v-am regăsit la un nou joc. Dacă vreți, mai facem jocuri de genul, cu jocuri de genul. Și da, eu l-am mai văzut la nociv, așa că mă știu și eu cât de cât chestii. Așa că hai să începem. Poate astăzi o să scăpăm pe acest joc. Blocat. Tu? Da, stai că aici e cu cheie, uite. Și acolo e... Mă gândeam că pot să dau. Și aici e blocat. În fine, deci singura intrare e pe aici. Văd. Ar fi fain să-l găsesc pe ăsta afară din casă. Uai. Ar fi tare să vină ăsta acum. Ai de capul meu. Ce mama dracu. Digidum, digidum. What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Ce dracu e o foaie? What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the intru aici. Ok. Bă, că tu nu te lași. Tu te îmboți să te fug. Da. Unde fug? Unde fug? Unde fug? Găurică. Mă știe, mă? Nu, nu mă știe. Cam mergi piciorul. Vine, mă? What the fuck? Bă, da, ce urât e. Te dracu. Ce e aici? Pliers. Ce dracu fac eu cu asta? Știu că am zis că m-am uitat la nociv, dar acum 2 luni m-am uitat și am uitat chestii de bază. Mă știe, mă? Nu mă știe. Îl închid aici. O să ies afară acum. Ce pot să fac eu cu ăsta? Da, țin minte, puteam să dau lemnele astea jos. Și cu el ceva, mă. What? Sper să nu mă bată ăsta, da. Ce fac cu asta? Music box, peace. I think I heard a noise around here. Unde fug? Unde fug? Fug aici. Mă știe? Ok. Scary drawer. Dar... Eu ce mă fac cu asta, mă? Fine. Fine rău. Wow. Loc. Era cheie. Wow. Da, deocamdată v-am prezentat jocul. Am stricat acoperișul. În fine, dacă strângem 7 vizualizări sau 10 like-uri, vom face partea 2. Pa, pa! Bă, o să mai închid.